Treziți din somn de animalele agitate, proprietarii au reușit să se salveze din calea flăcărilor înalte care cuprinseseră întreaga gospodărie și să iasă înspăimântați în stradă. În zadar s-au luptat cu vâlvătaia în speranța că mai puteau salva ceva. Oamenii nu au avut nicio șansă în fața incendiului devastator. Ne-am pomenit și noi cu incendiu, aceea. Unde locuiți? Aici locuim, în sat. Și cine a anunțat? Nu știu cine a anunțat, acum am venit și eu că sunt în pijamală. Cine locuia aici? Nici nu-l cunosc așa prea bine pe omul ăsta. Nea Nelu Cresu, îi zice. Locuia singur? Nu, cu familia. La fața locului au intervenit 3 autospeciale cu apă de la detașamentul de pompieri din Curtea de Argeș. La sosirea echipajelor, ardea acoperișul casei și anexele, existând pericolul de propagare la celelalte locuințe din zonă. Ne-am trezit cu focul în spate. Am ieșit repede și pe acest mai am să ne răspulcăm, să ieșim, să scoatem vitrile și celelalte necesare. Și copiii după în casă. Am auzit de vasul meu, domnul și am crezut că e plumbițel că la vreo și era focul în spate. Hai repede afară, l-am scos vitrile afară. Dumneavoastră a sunat la 112? Da, în urme. Dă-mă repede telefon, ce se numește, că nu era dăgăleată. Am dus două grele de apă, ce se păi, focul s-a auzit la fân în spate. Când s-au luat fân, nu s-a mai putut face nimic. De la ce credeți că a luat foc? Nu îmi dau seama, că nici ieri aveam un atelier și făceam focul și de obicei ieri n-am făcut focul. Pompierii s-au luptat cu flăcările câteva ore înainte ca incendiul să fie lichidat. Misiunea lor a fost îngreunată de faptul că vântul sufla, iar locuințele erau foarte apropiate. De asemenea, proprietarul avea un atelier de tâmplărie, iar focul s-a extins cu repeziciune la lemnul care se afla depozitat acolo. A fost anunțat de izbucnirea unui incendiu la o locuință din comuna Valea și Luisa Cerbureni. A ajuns la fața locului în urgența întâi, șeful gărzii de intervenție a constatat că incendiul se desfășoară pe o suprafață foarte mare, a cuprins de asemenea acoperișul clădirii și magazin și un atelier foarte mare de tâmplărie, proprietatea personalului, după care am chemat toate forțele la locul intervenției. După cum bine vedeți, suntem toți aici și se lucrează la localizarea și stingerea incendiului. Au fost victime omenești? Nu. În urma verificărilor efectuate de pompieri la fața locului, s-a stabilit că incendiul s-a produs din cauza unui scurt circuit electric. Bilanțul nenorocirii a fost extrem. Incendiul a distrus acoperișul locuinței și planjeul din lemn pe o suprafață de aproximativ 60 de metri pătrați, mobilierul din 4 încăperi, aparate electrocasnice, îmbrăcăminte, documente personale, un atelier de tâmplărie pe aproximativ 300 de metri pătrați, cu uneltele care se aflau în interior, o magazie din lemn pe 80 de metri pătrați, o bucătărie de vară, 6 tone de fân, 2 tone de cereale, 50 metri cubi lemn de foc, 50 metri cubi scândură de brad și 100 de metri liniari cablul electric.